Hello! Salut! Și bine ați revenit pe canalul meu! După cum vedeți, clipul de astăzi este în limba română și nu în engleză, așa cum le fac de obicei. Și am mai multe motive pentru care m-am hotărât să încep să fac clipuri și în limba română. Principal este faptul că am vrut să încerc ceva nou. Am vrut să văd cum ați reacționa dacă aș face un clip în limba mea, în limba română, să văd dacă vi se pare o idee interesantă, să văd dacă e ceva ce poate merită intercalat printre videoclipurile pe care voi continua să le fac și în engleză. Și știți că v-am promis eu într-o postare pe Facebook că o să vă surprind cu niște lucruri noi în anul care vine, în 2018. Acesta este unul dintre ele. Și chiar sunt foarte curioasă să aud cum vi se pare ideea asta și dacă, nu știu, dacă vi se pare ceva interesant și ceva ce ar trebui să fac și în viitor cu alte idei de clipuri. În mod normal, știți că eu fac clipurile în engleză și mă străduiesc întotdeauna să fac subtitrările și în engleză și în română, numai că este destul de greu pentru că ocupă foarte mult timp să fac subtitrări la videoclipuri și am zis că dacă fac acest clip în română, atunci voi fi obligată, să zic așa, să fac subtitrarea în engleză, pentru că sigur vreau ca toți prietenii mei din Amsterdam și din afara României să poată înțelege ceea ce eu spun aici. Dar m-am gândit că și pentru cei de acasă care mă urmăriți și uitându-mă eu prin țările din care îmi vin cele mai multe vizualizări, România încă este o parte semnificativă și m-am gândit că pentru voi poate ar fi drăguț, nu știu, să mai fac și clipuri în limba română. E și pentru mine foarte bine pentru că uneori îmi este dor efectiv să vorbesc în limba română. Sigur, când sunt acasă cu Alex vorbim în română, normal, dar la serviciu și în tot restul timpului vorbesc în engleză și sau olandeză și atunci mi-e dor să mai vorbesc câteodată și în limba mea de acasă și cel puțin cu voi vreau să încerc să mai împărtășesc din când în când, nu știu, această plăcere a mea de a mai vorbi în limba română. Bun, și acum că v-am explicat timp de vreo jumătate de oră despre de ce vorbesc eu în română astăzi, să trecem și la subiectul videoclipului. M-am gândit că fiind acesta primul meu videoclip pe 2018, să fac un fel de review a lucrurilor care mi-au plăcut cel mai mult în anul trecut, în 2017. Și bineînțeles, fiind un canal de fashion, beauty, tot ceea ce ține de, nu știu, trăitul frumos, de lifestyle dacă vreți, să vă prezint 5 itemuri de modă, de fashion care mi-au plăcut foarte mult în anul trecut și 5 itemuri de beauty și bineînțeles vă prezint câte 5 din fiecare pentru că dă numele canalului My Style 5. Asta e toată ideea, tot skepsisul, să vă prezint câte 5 din ceva în fiecare videoclip. Și filmez videoclipul în fața bradului pentru că încă nu ne-am aruncat bradul, nici nu intenționăm să o facem prea curând. Nu știu voi cum faceți dacă l-aruncați imediat după anul nou. Am auzit că ar fi ceva, nu știu, superstiții, că ți-ar aduce ghinion bradul dacă ții în casă după anul nou. Sper să nu fie cazul, pentru că noi de obicei îl ținem cam până la sfârșitul lunii ianuarie. Asta și pentru că facem bradul relativ târziu, nu îl împodobim înainte de 23-24 decembrie și atunci sigur vreau să profit de el cât de mult posibil. Bun, și acum, cum ar spune englezii, fără alte introduceri, să trecem la subiect. Primul item de fashion pe care vreau să vi-l arăt astăzi, de modă, de cum vreți voi să spuneți, de stil personal, este, și nu cred că o să vă surprindă dacă v-ați mai uitat la videoclipurile celelalte ale mele, este geanta aceasta, pe care sigur v-am mai arătat-o în haul-ul cu produse pe care le-am primit de ziua mea. Cred că ați mai văzut-o poate și prin alte videoclipuri, nu știu, dar este cu siguranță una dintre preferatele mele. Și este o geantă pe care am purtat-o obsesiv din momentul în care am primit-o și acum o port, este geanta mea zilnică, asta este geanta cu care merg la serviciu, geanta cu care ies în oraș. Mi se pare că are o dimensiune absolut perfectă, atât pentru chestiile mai casual, pentru evenimentele de, nu știu, întâlniri cu prietenii și la cafea și alte de astea și la fel și pentru mers la serviciu este absolut ideală, după părerea mea. Și în caz că nu ați văzut celelalte videoclipuri, geanta este de la Otter, din colecția lor Epica și este o geantă de piele de foarte bună calitate, sunt foarte mulțumită de ea, am purtat-o de acum și prin ploaie și prin zăpadă și prin tot felul de vremuri mai mult sau mai puțin agresive, să zic așa, și a rezistat foarte bine, deocamdată nu are absolut nicio problemă, sunt super încântată de ea. Este și o geantă foarte ușor de asortat datorită culorii, eu ar spune că are o culoare
relativ neutră, să spunem, în sensul în care este o culoare ușor de asortat, este ceea ce se numește jewel tone, adică practic o culoare apropiată de nuanțele de bijuterii și e ceva ce conferă un plus de prețiozitate oricărei ținute, oricărui outfit, pur și simplu ridică nivelul ținutei la nivelul următor, cred eu. Și este ușor de pus împreună cu foarte multe culori, se poate purta cu nuanțe foarte aprinse, foarte vii, cu un roșu frumos, cu, nu știu, cu un verde smarat, spre exemplu, și la fel de bine se poate purta și cu tot ce înseamnă nisipiu, gri, aceste nuanțe neutre mai deschise la culoare. Se poate purta și la un outfit all black, pentru că eu cred că are destule detalii distinctive cât să o facă să fie un punct central al unui outfit, de altfel foarte simplu și foarte, mă rog, să nu spunem banal, dar pur și simplu un outfit într-o singură culoare, eventual într-o singură textură. E bine, chiar și așa este suficient să adăugați o geantă ca asta și deja, wow, outfitul este pur și simplu la nivelul următor. Și o să observați că geanta aceasta și multe alte produse pe care vi le arăt astăzi nu sunt ceva nou, sunt ceva ce ați mai văzut, după cum am spus, și cumva mi se pare și normal, pentru că este un review al anului 2017. Deci sunt lucruri pe care le-am purtat foarte mult, pe care și voi le-ați văzut la mine și nu vor fi foarte multe noutăți. Și asta este și unul dintre motivele pentru care m-am hotărât să fac clipul de astăzi în română, pentru că m-am gândit că pentru cei din afară care au văzut deja clipurile, știu deja multe dintre itemurile astea și nu simt, nu știu, cumva că le răpesc ceva din experiență, ca să zic așa, prin faptul că vorbesc în română și cu subtitrare în engleză. Nu știu, cel puțin așa sper să considere toată lumea. Bun, acum, al doilea item, și aici hai să spunem că trișez așa un pic, pentru că nu este un item preferat al întregului an, având în vedere că abia le-am cumpărat, cred că au o lună în garderoba mea, dar aceste ghete nu puteau să nu intre în videoclipul de astăzi. Sunt înnebunită după ele, îmi plac super, super mult și când le-am văzut pe site la Zara, pentru că de acolo sunt, mi le-am dorit foarte mult și din fericire am și putut să mi le cumpăr, pentru că oricum vreau să îmi înlocuiesc perechea de ghete cu top pe care le aveam deja și astea mi s-au părut un substitut perfect. După cum vedeți, sunt ghete relativ simple ca și croială, adică pur și simplu o ghetuță puțin mai înaltă pe gleznă, cu un toc, să zicem așa, destul de solid, destul de stabil, nu foarte înalt, sunt super confortabile de purtat, se vede și forma ca la poduri, nu are absolut nimic care să deranjeze piciorul și sigur, detaliul super mega wow sunt perlele. Perlele care sunt puse pe fața anterioară a ghetelor și pur și simplu le dau un aer mult mai chic, mult mai, nu știu, fashionable, dacă vreți să spunem așa. Pur și simplu le scot din categoria ghetuțele simple negre de iarnă și le fac să arate ca o piesă trendy, ca o piesă care să atragă atenția asupra lor în momentul în care ați ieșit din casă. Și știți că mie îmi plac foarte mult ghetele, pantofii cu ceva special. Sigur, e foarte bine să aveți și piese foarte basic, probabil pe acelea le veți purta de mult mai multe ori, dar îmi plac și încălțările cu ceva mai deosebit, pentru că mi se pare foarte fain să atragi atenția asupra outfitului tău prin ceea ce porți în picioare. Sigur, toți remarcăm o rochie faină sau o haină faină sau, nu știu, o șarfă deosebită, dar de multe ori nu ne uităm la picioare și cu atât mai mult mi se pare ceva mult mai șmecher să atragi atenția asupra picioarelor tale prin încălțămintea pe care o porți. Și totuși consider că aceste ghete intră și în categoria aceasta de încălțăminte wow care să atragă privirile, dar și în cea de încălțăminte basic, pentru că până la urmă se pot asorta la atât de multe outfituri. Eu le-am purtat de foarte multe ori, de când le-am cumpărat deja le-am pus și cu blugi negri și cu pantaloni de piele și cu rochi și cu fuste. Merg și la serviciu, eu le port și la serviciu fără nicio problemă. Acum sigur depinde de locul de muncă pe care îl aveți, dar sunt foarte comode, sunt bune și pentru o zi de alergătură și, spre exemplu, le-am purtat și în zilele de Crăciun și de Anul Nou, sunt absolut super comode, se poate dansa pe ele, alegerea perfectă, zic eu, și pentru zi și pentru seară.
Singura chestie la care mă gândesc că ar fi bine să vă gândiți sau de care e bine să fiți avizate e dacă mergeți să le cumpărați de la Zara, și o să vă las linkul în descrierea de mai jos ca să știți exact, nu la toate veți găsi linkul, dar la cele mai recente sigur o să-l pun ca să puteți să intrați, să vă uitați pe site, să cumpărați dacă vă plac. Și singura chestie pe care vreau să vă spun este că nu au acel out of the box comfort. Nu au confortul acela în care, da, le scoți din cutie, ți-ai pus piciorul în gheată și wow, e super mega comod și pielea e super moale și fină. Într-adevăr sunt comode ca și ca la pod, pentru talpă sunt foarte comode, dar pielea este foarte, foarte dură. Și e nevoie de un pic de perioadă de rodaj, astfel încât pielea să se lase puțin, să te lase puțin să miști glezna efectiv în interiorul ghetei. Nu spun acum că e imposibil de mers pe ele, evident, eu le-am purtat câteva ore, cred, deja de prima oară când le-am încălțat și a fost ok, nu mi-a lăsat urme, nu s-a întâmplat nimic de genul acesta, dar, într-adevăr, se simte faptul că pielea este destul de dură, ceea ce nu e ceva rău, pentru că până la urmă înseamnă că sunt și mult mai durabile, ceea ce m-a bucurat foarte mult, pentru că, cum am mai spus, aici trebuie să le port prin ploaie, prin zăpadă, prin, mă rog, tot felul de evenimente meteorologice. Și cu cât e mai durabilă pielea, evident, cu atât mai bine. Doar să fiți conștiente de faptul că se lasă, deci se lasă după câteva purtări, nu durează foarte mult, dar s-ar putea să fiți surprinse de cât de țepene sunt în momentul în care le puneți prima oară în picioare. Atât. Următorul item pe care vreau să vi-l arăt este această cămașă de la H&M. Și uite cât de veselă și plăcută este, nu știu, mă bine dispune absolut de fiecare dată când o văd. E și într-una dintre culorile mele preferate, un roz deschis și cu trandafiri ăștia frumoși, așa în roșu la puternic, este un imprimeu super, după părerea mea. Și am cumpărat-o astă vară când am fost acasă și deja am purtat-o de foarte, foarte multe ori. O port și acum iarna, nu e nicio problemă, eu nu păstrez imprimeurile florale, nu știu, numai pentru primăvară-vară. Consider că puteți purta imprimeuri florale oricând, trebuie doar să le accesorizați în mod specific pentru sezon. Și cămașa asta merge super bine pe sub un plover, e foarte drăguț, cred eu, să se ițească gulerul ăsta așa vesel cu imprimeu floral de sub un plover mai serios, să zic, și mai ales când e frig afară, e iarnă, toată lumea e un pic, mă rog, nu deprimată, dar ești un pic așa mai down, pentru că vremea nu e extraordinară și deja când porți așa ceva, nu știu, te înveselești instant. Și îmi place foarte mult și materialul, e super confortabil de purtat, am văzut că e 100% viscoză, ceea ce m-a surprins pentru că are, nu știu, se simte așa foarte bumbăcos material, se simte natural, ca și cum pielea poate să respire, pentru că nu mă amuză foarte tare hainele făcute din poliester sau oricum de materiale care ori zgârie pielea, ori se simte că sunt așa plasticoase și parcă nu poate respira pielea prin ele. În schimb, aici nu se pune problema, e super fain de purtat, super comodă, super confortabilă, pielea respiră, nu transpirați în ea, deci tu thumbs up pentru treaba asta. Și cămașa asta cred eu că se poate purta în foarte multe combinații, o puteți lua super lejer cu o fustă simplă sau dacă vreți să vă jucați puțin cu imprimeurile, puteți lua o fustă sau o pereche de pantaloni cu dungi verticale și asta și alungește partea de jos a corpului. Și dacă purtați pantaloni cu dungi verticale, vă fac așa niște picioare lungi și subțiri și puteți combina cu o cămașă ca aceasta cu imprimeu floral. Se face un joc foarte frumos de printuri, de imprimeuri și pur și simplu aveți un outfit un pic mai interesant. Sau, sigur, puteți să o țineți ca punct focal al unei ținute altfel super basic, pur și simplu cu blugi, chiar și dacă vreți să faceți denim on denim, o pereche de blugi, să zic indigo, și cu o geacă de blugi și cu cămașa asta ar arăta super bine, zic eu. Ok, next avem o altă piesă de îmbrăcăminte care să spunem că nu este o favorită în sensul că am purtat-o tot anul pentru că din nou am cumpărat-o abia în decembrie, dar este o favorită absolută pentru că e absolut, totul e absolut, e totală, atâta pot spune. Este o haină foarte,
foarte faină și specială și ceva ce mi-am dorit de foarte multă vreme, pentru că mereu am visat să am un palton alb de iarnă, știți, așa, tot winter white, și să fie foarte frumos și elegant, să cadă bine, să mă facă să mă simt așa, nu știu, toată grown-up și super elegantă și chic, dar că niciodată nu am avut ocazia să găsesc un palton care să-mi placă 100% și să spun că da, ok, pentru ăsta merită să, nu știu, fac sacrificiul de a avea mereu grijă ce fac, pe unde merg, pentru că sigur este o culoare foarte sensibilă și trebuie mereu avut grijă să nu se murdărească. Dar nu am găsit niciodată haina aceea despre care să spun că da, ok, uite, o să renunț la orice activitate mai, nu știu, periculoasă de iarnă ca să pot să arăt super bine cu haina asta. Dar anul acesta am găsit-o și este hăinuța asta de la River Island. Am purtat-o și în videoclipul precedent cu ideile deținute pentru anul nou. Nu știu dacă ați văzut-o, dacă nu l-ați văzut, o să-l inserez pe undeva ca să puteți să vă uitați. Oricum este un palton destul de lung, mai lung decât pot să vă arăt eu acum în cadru, dar este absolut foarte frumos, este un material super plăcut, minunat la atingere și sigur îmi place foarte mult gulerașul de blăniță. Și după cum vedeți, nu este un alb total, știți, albul acela optic de la care parcă te dor așa un pic cu ochii, este albul acela de zăpadă. E un alb puțin murdar, să zic, un alb puțin mai cald. Aș zice că e mai mult un fel de eggshell, culoarea oului, coji de ou, evident, nu știu, un alb între nuanța untului și eggshell, ceva de genul, dar îl face să fie foarte neutru și foarte purtabil la absolut orice ținută, cred eu, orice ținută pe care vreți să o faceți puțin mai elegantă, puțin mai serioasă, nu știu, când vreți așa să aveți imaginea aceea de femeie super bine pusă la punct, eu zic că puneți acest palton peste absolut orice ați purta în ziua respectivă și deja e, nu știu, level 100 personal style, ceva de genul, zic eu. Mi-mi place super mult, sunt super fericită că l-am găsit și mai ales că l-am prins și la un pic de reducere, pentru că e destul de scump, dacă nu mă înșel, 120 de euro cred că e în magazin. S-ar putea să vorbesc prostii, dar cred că e 120 și oricum știu că l-am luat la 80 de euro pentru că era murdar în partea de jos. Fiind un palton puțin mai lung, din păcate s-a târit puțin pe podeaua magazinului și a prins ceva praf. Și sigur nu puteau să-mi garanteze vânzătoarele că va ieși. Eu totuși am sperat, am avut încredere că va ieși murdăria din palton și am zis că ok, bun, hai să-l cumpărăm. Și sigur a ieșit, cu ocazia asta l-am luat și cu ceva reducere, cum am mai spus, ceea ce a fost foarte bine. Dar oricum o să vă pun link-ul și în descrierea de mai jos ca să puteți să vă uitați și voi, dacă vreți să cumpărați, să vă uitați, să probați, etc. Da, eu nu pot decât să recomand pentru că îmi place super, super mult. Ok, și ultimul articol pe Sfera Fashion e ceva super special pentru mine și vreau să-l împărtășesc cu voi, bineînțeles. E ceva ce am primit tot așa relativ recent, dar din nou sunt acolo, up there, în topul favoritelor pe anul acesta, pentru că sunt niște obiecte absolut superbe, ca niște obiecte de artă pe care le poți purta, așa mi se par mie. Și o să fac, nu chiar un unboxing, pentru că eu deja, sigur, m-am uitat în pachet, știu ce conține, știu cum au fost ambalate și toate alea, dar vreau să vă arăt cum au venit articolele acestea și practic ce conținea pachetelul în sine. Dacă mă urmăriți și pe blog, care e mystyle5.com, apropo, o să inserez și un link undeva pe aici ca să vă puteți uita dacă nu mă citiți deja. Am făcut o colaborare cu o firmă de accesorii de mireasă din Philadelphia, din Statele Unite, și am fost super bucuroasă de oportunitatea de a colabora cu ei. Mi s-au părut super fine, mi-au plăcut deja din prima toate produsele pe care le-am văzut pe site-ul lor și practic eu am scris un review al colecției lor și ei mi-au trimis drept mulțumire și drept, nu știu, ca ocazia de a încerca produsele lor și colecția lor, mi-au trimis două articole din aceasta. Zic din aceasta pentru că o să vedeți, unul dintre articole chiar este din colecție, dar oricum se face pe comandă specială, deci dacă vreți să-l luați va dura ceva timp. Iar celălalt item e ceva total unic, ceva ce ei au făcut pentru mine și care, nu știu, m-a atins așa în mod deosebit pentru că nu mă așteptam. Credeam că va fi pur și simplu un item oarecare din colecție. Eu le-am spus că nu am pretenții, oricare vor să mi-l trimită pentru că toate erau frumoase. Eu pot să le încerc, pot să văd cum sunt, să scriu un review, sigur, dar nu mă așteptam să facă ceva
în mod special pentru mine. Și pachetelul care a venit arată cam așa. După cum vedeți, scrie numele brandului, Cata Banco Couture, așa se cheamă, și The Axis Collection. Aceasta e colecția pe care ei au lansat-o recent la New York Bridal Fashion Week, care, după câte am înțeles de la ei, este după New York Fashion Week normal. Urmează ediția pentru mirese, să zic așa. Și în punguța aceasta au venit următoarele. Practic, o imagine ca un mic tablouaj cu colecția, cu unul dintre itemurile din colecție. Și apoi cutiuța cu itemurile în sine. Și mă bucur foarte mult că pot să vi le arăt, pentru că îmi dau seama, eu am făcut review-ul colecției, dar practic nu v-am arătat niciodată ceea ce mi-au dat ei mie. Și nu știu, mi se pare un moment foarte bun să vă arăt acum, pentru că, da, cum am spus, în mod clar sunt printre favoritele acestui an, chiar dacă le-am primit mai târziu, un an, nu contează, mie îmi plac foarte, foarte mult și deja m-am gândit la foarte multe ocazii în care le-aș putea incorpora în ținutele mele. Avem aici o scrisorică și, mă rog, și asta m-a emoționat foarte mult și m-am bucurat foarte mult și le mulțumesc pe această cale, prin subtitrări, evident, că nu vorbesc română. Le mulțumesc pentru tot, pentru gestul în sine de a-și lua din timp ca să-mi scrie mie o scrisoare și să mulțumească. Și, da, mă rog, mi-am mulțumit pentru colaborare, că sunt foarte bucuroși de ceea ce am produs pentru ei, de articol de pe blog. Sigur, și eu am fost foarte bucuroasă și foarte încântată și sper să mai colaborăm și pe viitor. Iar împachetate în hârtie sunt produsele în sine. O să vă scutez de poșnetul hârtiei. Așa. Și primul articol este această centură, să zicem, sash, după cum se numește în limbajul lor. Este practic o centură care poate fi pusă pe deasupra unei rochii, o legi în talie, încât să marchezi foarte frumos talia și încât să, nu știu, conferi un plus de eleganță ținutei. Pentru că, spre exemplu, dacă ești invitat la o nuntă și să spunem că vrei să fie o rochie foarte, foarte simplă, este absolut suficient să adaugi o asemenea centurică și deja ți-ai marcat talia, deja ți-ai ridicat outfit-ul la nivelul următor, deja este un element super chic și super finuț prin care să ieși în evidență fără a fi, nu știu, extravagantă, fără a da pe din afară, fără a încerca să eclipsezi mireasa și alte chestii de astea care știu cum mai circulă așa prin înțelepciunea populară. Mi se pare pur și simplu un element absolut grozav pentru, cum am mai spus, un invitat la o nuntă sau pur și simplu orice petrecere mai elegantă pe care o aveți. Eu zic că puteți adăuga așa ceva, e super pentru orice fel de rochie, și pentru ceva mai colorat, și pentru o rochie neagră, și pentru o rochie albă, se potrivește super, super bine. Și sigur, eu zic că așa ceva, în funcție de preferințele voastre, se poate folosi și în alte moduri. Nu văd de ce nu l-ați putea folosi pur și simplu și ca pe un lănțișor, mă rog, ca pe un colier, mai bine spus, pentru că practic se leagă la capete cu aceste panglici și îl puteți pune pur și simplu și ca un colier la baza gâtului. Sau îl puteți folosi și ca un fel de coroniță, să zic, pentru că este foarte flexibil. Practic toate aceste rămurele se mișcă, se îndoaie după cum aveți nevoie și nu văd de ce nu ar putea fi folosit. Să dau mai spate. Pur și simplu așa și legat la spate. Și deja mi se pare că este un accesoriu super deosebit de pus în păr. Asta cred că îmi place cel mai mult, faptul că este multi-use, să zic așa, se poate folosi în diverse moduri, toate super, toate cu un rezultat wow. Și apreciez foarte, foarte mult și lucrătura, este o migăleală imensă aici, nu știu dacă vedeți. Sunt pur și simplu mărgeluțe, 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 perluțe, toate pietrele sunt semi-prețioase și, din câte am înțeles, și, mă rog, lucrătura e cu aur, deci apreciez foarte, foarte mult faptul că ei mi-au trimis aceste produse. Și al doilea item care mi-e foarte drag, pentru că, nu știu, cumva, mi se pare că m-au nimerit, pentru că eu port mult cercei de genul acesta, un cuff earring, care e practic un cercel super deosebit, se poartă pe o singură ureche și practic în urechea cealaltă porți un cercel simplu, un stud earring, ceva micuț. Să vă arăt cum vine, o să-mi dau jos cercelul acesta ca să puteți să-l vedeți. Așa.
Și din nou mi se pare un element super deosebit, ceva ce puteți purta la o ținută, nu știu, pentru petreceri de seară, pentru o gală, pentru eu știu ce evenimente deosebite aveți în viața voastră, dar mi se pare pur și simplu un accent deosebit, ceva ce nu are toată lumea și da, e un detaliu unic, e ceva care să vă deosebească de restul mulțimii. Și de aceea eu recomand foarte mult produsele lor. Nu am avut nicio problemă cu ele, mi s-au trimis foarte ușor, nu știu, cred că și dacă le comandați pur și simplu de pe site, eu n-am încercat pentru că pur și simplu mi le-au trimis ei, le-am comandat, să zic așa, prin ei, dar cred că și dacă folosiți site-ul este super simplu, n-a fost nicio problemă, după cum vedeți vin împachetate foarte frumos, foarte drăguț, se simte așa, nu știu, se simte faptul că oamenii ăștia fac cu pasiune ceea ce fac și asta reiese și în produsele lor și în serviciu, în modul cum vorbesc cu tine, chiar este o firmă super faină și cred că e cea mai bună colaborare a mea până acum. Îi recomand 10 out of 10, 100%. Bun, și acum că am terminat cu sfera de modă, trecem mai departe la cea de beauty. Și primul item pe care vreau să vi-l arăt este, de fapt, o combinație de itemuri, sunt două. Este acest set, ca să le facem să fie unul singur, este acest set de la Overtone, sper că vedeți. E o mască de păr și un balsam de păr. Practic, sigur, sunt hidratante și îți îngrijesc părul și toate alea ce face orice mască de păr și balsam. Dar, ceea ce este super tare la produsele din gama Overtone este că îți și colorează părul. Practic, aceste produse sunt cu pigment pur, deci nuanța pe care vă alegeți, a mea este roșu, evident, pentru că, da, roșu. Nuanța pe care vă alegeți efectiv se vede foarte puternic pe păr și practic ele prind cam pe orice culoare de păr. Bun, probabil pe negru abanos sau pe negru vopsit nu o să prindă la fel de bine, poate veți avea doar niște reflexe. Dar pe orice fel de alt păr, chiar și pe părul vopsit, prind super bine, au niște rezultate wow, pur și simplu. Și eu am aflat de ei pentru că pur și simplu căutam branduri de produse de îngrijire a părului care să nu fie agresive, să nu fie vopsea, pentru că oricum mă vopsesc suficient de des, având atât de mult păr alb deja. Mă vopsesc destul de des, cam la o lună și jumătate și nu mai vreau tot vopsea, vreau un produs neagresiv care să-mi coloreze părul, care practic să depoziteze pigment, pentru că cele dintre voi care sunteți roșcate știți, roșul este o culoare foarte greu. Foarte greu de întreținut. Este prima care se decolorează, prima care se schimbă, pentru că practic moleculele de culoare roșie ies mult mai repede din păr decât cele de orice altă culoare și atunci deja începe să bată părul în arămiul acela ginger sau chiar înspre blond. Eu am pățit să mi se întâmple să se ducă chiar și în blond peste vară și nu mă deranjează. Vara chiar îmi place și îmi place arămiul acela deschis, dar pentru iarnă cumva îmi plac mai mult culorile mai închise, mai intense, mi se pare că arată mult mai bine când e vremea rece afară și de aceea practic am căutat produse care să-mi depoziteze înapoi pigmentul în păr. Și am citit despre acest brand, mi s-a părut interesant. Bun, sigur, nu prea aveam habar pentru că nici nu am găsit foarte multe review-uri online, nu știu exact, cred că este un brand relativ nou. M-am bazat și eu așa pe câteva testimoniale pe care le-am putut găsi și am zis că hai să încerc, merge, nu merge, asta este, știu și nu mai încerc. Dar, de fericire, nu doar a mers super bine, culoarea a prins foarte frumos pe tot părul și o să vedeți, bun, acum am părul prins, nu știu cât de mult se vede, dar în videoclipul precedent, în cel cu ideile de ținute de anul nou, am părul desfăcut în multe cadre și se vede că are practic aceeași culoare la rădăcini, precum și pe mijlocul firului de păr și la vârfuri. Și deja nu prea mai avem chestia asta, am avut părul vopsit pentru nuntă în vară și arăta super bine. Și după aceea încet s-a decolorat și practic nu mai avea aceeași nuanță, evident, pe toată lungimea firului de păr. S-a uniformizat super bine cu masca, asta este prima pe care am încercat-o și după aceea am încercat și balsamul de păr. Și ceea ce mi-a plăcut cel mai mult din toată experiența asta a fost faptul că a prins până și pe rădăcini, pentru că mie crescându-mi rădăcinile albe, normal pe părul alb nu prinde nimic, decât dacă bagi vopsea cu amoniac, evident.
dar ați prins și pe firul pe rădăcina firului de păr. Bun, n-a ieșit 100% acoperire, nu vă închipuiți acum că gata, vă înlocuiți vopseaua permanentă sau semi-permanentă cu produsele astea, dar au ceva acoperire, deci chiar vă pot prelungi perioada dintre vopsiri. Sigur, dacă vă găsiți nuanța potrivită în ceea ce oferă ei. Dacă nu, oricum, produsele lor se pot și combina, chiar spun asta pe site, se pot combina nuanțele între ele, ceea ce mi se pare super tare. Și vă puteți face o nuanță mai apropiată de cea a voastră, naturală sau vopsită. Și mă gândesc să fac și un videoclip exact specific pentru ele, pentru că e un produs destul de nou și nu știu câte lume pe YouTube a făcut deja sau nu știu dacă voi știți despre aceste produse, dar mie mi-au plăcut, au funcționat super bine pentru mine și sper că dacă le cumpărați și pentru voi vor funcționa la fel de bine, dar mi se pare important să fac un clip cu câteva lucruri pe care e bine într-adevăr să le știți când folosiți aceste produse. Oricum, overall, rezultatul este super, super pozitiv. Al doilea favorit din sfera de beauty și machiaj este rujul acesta de la Christian Dior. După cum vedeți, totul e super, de la ambalaj și până la înăuntru la culoare. Mi se pare trandafiriul perfect, ca să fiu sinceră, și este nuanța de ruj pe care am folosit-o în ziua anunții. Am fost mai mult decât mulțumită de ea. Este o nuanță foarte frumoasă, foarte naturală, bine, evident depinde de culoarea pielii voastre, de tonul, subtonul pielii, că poate vi se potrivește nuanța asta în sine sau poate vi se potrivește altă nuanță din gama lor. Ideea este că rujul în sine este super fain, super hidratant, nu usucă buzele, dar durează mult. Și ceea ce mi-a plăcut cel mai mult la el este că nu doar că durează destul de bine pentru un ruj care nu e mat, e practic un ruj cremos, dar când dispare și lasă în urmă așa o puțină pigmentație care arată super natural. Arată pur și simplu ca și cum v-ați fi mușcat buzele. Arată foarte, foarte bine. Și pur și simplu se duce în mod omogen. Asta mi-a plăcut foarte mult. Nu lasă, nu știu, patches, zone în care să fie ruj, zone în care nu, zone uscate, crăpate, știți cum se mai întâmplă uneori la rujurile mate. Se duce în mod uniform și lasă în urmă așa un văl de culoare, să zicem. Foarte frumos efectul. Nuanța mea este 361 Rose Baiser, Rouge Dior se cheamă gama lor. Și da, eu vă recomand să încercați, mai ales dacă vreți un produs hidratant, dar care să fie super bine pigmentat, pentru că știu că există foarte multe rujuri mate acum care au pigment puternic, au staying power, au tot ce vreți voi. Multe dintre ele, în schimb, usucă buzele sau oricum nu le fac niciun serviciu din punctul de vedere al hidratării, nu ajută cu absolut nimic. De aceea eu zic, mai ales acum că este iarnă și pielea oricum este deshidratată și cam țipă după apă și după hidratare în orice formă, eu zic să îl încercați. E puțin mai scumpușor, dar merită, calitatea e super bună și nu trebuie să aplicați strat peste strat peste strat ca să se vadă culoarea, se vede pur și simplu de la primul swipe, de la prima aplicare, deja se vede foarte bine ce culoare frumoasă este. O altă favorită din sfera de beauty și machiaj este aceasta. Este o paletă de farduri de ochi de la Morphe Brushes. Nu știu dacă știți de brandul ăsta, nici nu-mi dau seama dacă este în România sau nu, s-ar putea să fie în Sephora. Oricum, nu e ca și cum eu l-am găsit aici în drogheriile sau în parfumeriile din Olanda. L-am comandat de pe net, de pe un site de beauty din Olanda. Dar cred că la fel puteți comanda de pe net și în România și ar trebui să vină fără probleme. Și este una dintre paletele, nu, este cea mai faină paletă, nu una din cele mai faine, este cea mai faină paletă de ochi pe care am avut-o până acum. O să vă și arăt nuanțele. Aceasta este paleta lor 35F, se cheamă Fall into Frost, care, na, mi se pare un nume absolut potrivit pentru tot ceea ce înseamnă machiaj de iarnă și palete de machiaj pentru iarnă. Și, după cum vedeți, au foarte multe farduri de fate. Se vede cum prin lumina. Au și o bază foarte bună de farduri mate, pentru că sigur ai nevoie și de culori mate atunci când îți faci un machiaj. Au și suficiente pentru brow bone, pentru zona de aici, în cazul în care vreți să vă accentuați zona sprâncenelor, zona de sub sprânceană și de asemenea pentru colțul intern al ochiului, pentru puțină strălucire.
au suficiente farduri încât să puteți crea tot felul de combinații cromatice interesante, nu doar clasicul smokey eye sau clasicul machiaj în culori pământii, să zic așa, în culori neutre sau naturale, ci puteți crea pur și simplu niște machiaje deosebite, stunning, care pur și simplu vă opresc în drum când le vedeți. Și sunt super încântată de această paletă pentru că am mai avut și altele, le-am avut și pe cele de la Urban Decay din colecția Naked și nu am fost nici măcar pe departe la fel de mulțumită cum sunt cu paleta aceasta. E prima paletă, consider eu, care mi-a oferit rezultate profesioniste. Și mereu am crezut că e vina mea, că nu știu să mă machiez, că nu știu eu să blenduiesc, că nu știu eu să fac ceea ce știu fetele astea de pe YouTube să facă, de le iese machiajul atât de flawless. Dar mi-am dat seama că practic eu tot am practicat și am exersat și mi-am luat perii de machiaj foarte bune, pensule de machiaj, perii de machiaj, mă rog. Și am zis că, bun, dacă pensula e bună și tehnica mea e, ok, cât de cât decentă, de ce totuși nu-mi iese ceea ce vreau să-mi iasă? Și am zis că hai să încerc și alte produse de machiaj, poate problema e la farduri. Și într-adevăr, nu pot să spun că cele de la Naked sunt proaste neapărat, dar nu știu, sunt net inferioare, consider eu, celor de la Morphe Brushes, cel puțin. Nu știu, am mai fi și alte branduri mai bune, cu siguranță, dar ăsta e un brand relativ accesibil, am găsit eu mi-am luat două palete de la ei, mai am una cu nuanțe neutre și cu mai multe culori mate și împreună au fost 50 de euro, două palete. Îmi dau seama că poate e mai mult decât ați fi dispuse în mod normal să cheltuiți, dar 50 de euro pentru două palete cu foarte multe nuanțe și, cum să zic, sunt generoase cantitățile, adică nu te machiezi de 2 ori dintr-o culoare și gata, să termina cu ea. Mi se pare un preț bun și mi se pare un preț bun mai ales pentru calitatea pe care o obțineți, pentru că au o pigmentație foarte bună, au un color payoff foarte, foarte bun. Nu e nevoie să aplicați mult produs, ceea ce, sigur, ea este foarte bine ca să nu aveți aspectul la încărcat al ochilor și așa cakey, ca și cum ați pus machiaj. E suficient să luați foarte puțin, să blenduiți foarte bine. Fardurile, deși sunt pudră, au un feeling foarte cremos și se blenduiesc bine, dar fără să intre prea mult unele în celelalte. Dacă știți, dacă ați folosit paletele Naked, știți ce vreau să spun. Uneori culorile intră prea mult unele în celelalte și nu vă mai dați seama unde începe, să zic, nuanța de tranziție, unde începe nuanța mai închisă, care vine în exteriorul colțului ochilor și uneori are efectul acela puțin așa, ca și cum au intrat culorile una în alta. Știți când pictați cu acuarele și intrau culorile una în alta? E, exact așa poate ieși. Iar cu fardurile de la Morphe Brushes nu mi s-a întâmplat până acum. Am încercat tot felul de look-uri și, nu știu, mi-au dat așa încrederea să experimentez mai mult și să încerc mai mult și să îmi dezvolt și eu abilitățile mai departe. Și chiar mă gândesc să fac și un videoclip cu 5 lucruri pe care le puteți scoate din paleta aceasta, ca să vedeți că de fapt este o investiție super, super bună. Și încă un produs din sfera de îngrijire, de data aceasta pentru păr, este Olaplex. Acest flaconaj este numărul 3 din sistemul Olaplex, practic e un sistem în 3 pași. Primii 2 pași, din câte știu, îi puteți avea numai la salon pentru că țin de chimia, să zicem așa, pe care o creează coloristul vostru atunci când vă pune vopseaua în păr, când vă creează culoarea de păr. Dar pasul 3 se poate cumpăra și se poate folosi acasă. Dacă nu știți despre Olaplex, vă sfătuiesc să căutați pentru că este un produs absolut revoluționar și foarte fain. Nu știu, pentru mine nu există altceva și nu cred că există altceva care să facă exact ceea ce face Olaplex. Este un produs care practic vă întărește, să spunem așa, verigile din care creați lanțul firului vostru de păr. Deci practic acei aminoacizi care împreună creează firul de păr. Știți și voi că se slăbesc odată cu toate traumele la care ne supunem părul, cu vopsitul, cu uscatul cu fionul, cu făcutul părului cu placa sau cu ondulatorul, pur și simplu de la vreme, se slăbesc acele legături. Iar Olaplex, practic, repară și întărește acele legături. Deci nu este un balsam de păr, nu este ceva care să vă lase părul moale, ba chiar dacă îl folosiți, puteți folosi liniștite și mască de păr sau balsam de păr, pentru că nu hidratează, nu este scopul lui. Și practic în momentul în care coloristul vostru vă
prepară vopseaua pentru păr în salon. El va folosi primul pas, al doilea pas, am impresia că vine împreună cu peroxidul și practic stați cu vopseaua în păr, cu Olaplex în același timp, care și reduce, spre exemplu, dacă vă decolorați părul, și reduce foarte, foarte mult din daunele asupra părului, pentru că bănuiesc că știți, cele care sunteți blonde, cam cât de mult damage face cel peroxid pentru firul de păr și cam cât de mult îl moaie și îl distruge într-o oarecare măsură. Olaplex practic reduce foarte, foarte mult acel efect. Și ce am văzut eu, cum face coloristul meu de aici, de fiecare dată când merg la salon, este să, după ce m-a vopsit, după ce m-a crițit pe păr, m-a spălat, să-mi pună practic pasul 3, și tot de la el am și cumpărat pentru a folosi și acasă. Îmi pune pasul 3 în păr, îl lasă să acționeze minim 15 minute, dacă se poate să stați jumătate de oră, 45 de minute cu el în păr, e și mai bine, cu cât mai mult, cu atât mai bine. Îl puteți pune și peste noapte, dacă, nu știu, puneți un prosop pe pernă și dormiți ca să nu murdăriți ceașafurile. E cu atât mai bine pentru că intră și mai mult în structura firului de păr. Și practic, după aceea îl câtiți în mod normal, se poate folosi și înainte de șamponare și după șamponare. Eu l-am folosit în ambele moduri, nu am observat, să zic, o problemă cu unul din aceste moduri de a-l utiliza. Singura chestie e că dacă îl folosiți înainte de a vă spăla pe cap, să vă umeziți totuși părul măcar cu apă, pentru că se întinde mult mai ușor. Practic e relativ viscoasă soluția și dacă nu aveți părul umezit în prealabil, trebuie să puneți foarte, foarte mult. Nu are rost, pentru că nu trebuie să puneți atât de mult ca să acționeze, practic e risipă de produs, și atunci pe părul umezit întindeți produsul, eventual vă puneți o mică, nu știu, o cască, o caschetă de păr sau ceva ca să facă puțină căldură, să intre și mai bine produsul în firul de păr. Lăsați jumătate de oră cât vă învârtiți voi prin casă, nu știu, sau citiți un blog sau ce faceți voi, și după aceea îl spălați normal și o să vedeți că vă întărește firul de păr foarte, foarte mult. Din nou, nu e ceva care să facă părul să nu mai cadă din rădăcină, nu asta e acțiunea lui, dar vă face părul să nu se mai rupă. Și dacă aveți o problemă cu asta, cu vârfurile care se pasc foarte repede, cu părul care se rupe foarte ușor, s-ar putea chiar să vă ajute. Sunt curioasă dacă l-ați folosit, ce părere aveți, și sunt curioasă dacă v-a interesat să fac un videoclip despre el cu mai multe, nu știu, mai multe informații și lucruri pe care e bine să le știți înainte să-l folosiți. Așa, și ultimul articol din sfera de beauty pe care vreau să vi-l arăt este acest ulei de duș de la Rituals. Din nou, nu știu cât de familiarizate sunteți cu brandul Rituals, nu știu exact cât se poate găsi în România, cel puțin nu neapărat în magazinele fizice, cred că în online, practic în online se poate găsi orice. Și puteți găsi acest brand Rituals, au produse de îngrijire corporală, unturi de corp, creme de corp, geluri de duș, au și lumânări parfumate, au și tot felul de produse pur și simplu încât să îți poți face un mix spa la tine acasă. Și acest ulei de duș face parte dintr-un set pe care l-am primit cadou de ziua mea și miroase a Indian Rose and Sweet Almond Oil. Deci trandafir indian și ulei de migdale dulci. Și da, pot să spun că exact așa miroase, este super parfumat, dar nu într-un mod agresiv, nu într-un mod chimic, știți cum sunt uneori produsele astea de îngrijire. Miroase foarte plăcut, foarte natural și din câte știu, asta este și skepsisul acestui brand, faptul că nu folosesc ingrediente atât de dure cu pielea. Și motivul pentru care îmi place acest produs, pe lângă faptul că miroase absolut superb și este așa foarte, nu știu, foarte fancy și te face să te simți foarte răsfățată când îl folosești, e faptul că hidratează foarte bine pielea. Deci nu doar te curăță, dar practic dacă să zic că nu ai timp absolut deloc să te mai dai cu cremă de corp sau cu ulei după duș, practic are dublu rol, te și hidratează foarte bine și intră foarte repede în piele acel ulei, acea peliculă de ulei nu rămâne, nu e grasă, nu te poți îmbrăca imediat, deci nu pune nicio problemă și practic te pregătește așa pentru ziua pe care o ai în față, îți scurtează timpul de pregătire în caz că îl folosești dimineața și în caz că îl folosești seara, pur și simplu îți dă așa o senzație fresh și catifelată, numai bună să te bagi în pat și să dormi foarte bine. Bun, ăsta a fost videoclipul pe ziua de azi, sunt super happy că l-am făcut, mă bucur foarte mult că am vorbit cu voi pentru prima oară în limba mea nativă. Sper că v-a plăcut și vouă, că vă bucurați. Îmi închipui că sigur va fi un videoclip mai fain pentru
cei din România, pentru cele din România care mă urmăriți sau pentru românii poate din afară care dau întâmplător peste canalul meu, dar sper să vă bucure, sper să fie o schimbare plăcută și binevenită și așa o surpriză frumoasă și pentru voi. Mie mi-a făcut foarte mare plăcere să filmez în română astăzi. Și da, vreau să vă mulțumesc frumos pentru că mi-ați urmărit videoclipul, dacă v-ați uitat până la capăt, vă dau eu un thumbs up, un like foarte mare. Da, puteți să-mi dați și voi unul, nu mă deranjează. Puteți să lăsați un comentariu, să spuneți ce v-a plăcut la videoclipul de azi. Nu știu, dacă aveți idei, sugestii de videoclipuri, dacă din ceea ce am menționat eu că mi-ar plăcea să fac vă interesează ceva în mod deosebit și atunci știu și eu ce vă interesează și ce vă place. Dacă nu v-ați abonat deja la canalul meu, o puteți face oricând apăsați butonul de subscribe și deja v-ați înscris, v-ați abonat, știți când o să postez videoclipuri noi, pentru că asta e toată șmecheria, practic de fiecare dată când eu postez o să fiți anunțați sau anunțate de faptul că ping, e un videoclip nou acolo, dacă vreți să vă uitați. Și încă o dată vă mulțumesc pentru tot, mă bucur pentru fiecare view pe care îl primesc, pentru fiecare coment și chiar m-ar bucura să, nu știu, să interacționăm mai mult, să știu și mai multe despre voi, despre cele și cei care mă priviți. Și ce pot să vă spun decât să aveți o săptămână absolut minunată în față și ne vedem probabil cel mai sigur săptămâna viitoare, sâmbătă, de obicei sâmbătă postez. Așa că da, săptămână faină, weekend plăcut și ne vedem aici sâmbătă viitoare. Pa!